adică să jucăm Minecraft. Așa, unde deci eu am construit aici casă și vreau să fac, cum să spun, unele din mape, adică unele case din casa lui, din mapa lui Andy, dar nu chiar arată, numai cea de acolo arată ca a lui. Asta care pune cu etaj nu arată deloc. Așa. Deci chiar îmi place. Nu știu de ce fac aici, dar cum să vă spun eu, vreau să fac mai multă efort și să mă întind. Dar, cum vă să spun, așa, să lăsați like, comentarii și alte lucruri. Cum așa, aici să punem două uși. Stai că mai repede. Am jucat, am făcut cu fratele meu care are 5 ani jumate. Așa, să pun de-astea. Nu știu să Steven. Nu. Scări. Nu prea multe ne trebuie. Costiți. Așa. Mapa asta îmi place. Merită efort pentru mine. Tot efort. Vreau să fac pentru mapa asta. Să fac un efort mare. Adică ce înțelege. Să fac mapa, să o fac mai vie. Nu vie de tot, dar vie. Să prinde un pic de viață. Viața imaginară. Așa, cum știți, la cameră să mă vedeți și mi-ar plăcea mie. Unii dacă vrei să-mi descarc mobilul, îmi spun. Mi-am descărcat, dar degeaba că nu pot. Mai am filmat și alte jocuri, wrestling, dar nu le-am pus pe încă pe YouTube și cred că trebuie să fie primul episod cu Minecraft. De la 7 ani am început, mi-a arătat un prieten pe nume Cătălin. Mă, ce mă nervează, mă, la o chestie. Shop. Am multe feluri. Trebuie să mă duc să tai niște copaci pentru că vreau să-mi fac acolo seed. Fac nu copaci din apropiare, că să se vadă urât. Copaci mai din urmă, din îndepărtare se vede. Așa. Am lucrat la casele astea, mapa, chiar de alaltă ieri. Ieri vin acasă, aveam mare cu etaj și în ziua când am făcut, m-am apucat direct de... Mai întâi m-am jucat de ne-am făcut peste de diamond. Nu vreau să-i spun ceva lui fratele meu. Dă-l încet! A, da, televizorul tare. Să nu uitați și să vă abonați.
să vă abonați și să iau câțiva măcar. Dacă se poate și abia. Așa, o să filmez și GTA. Nu știu, sper că îmi ia și, dar nu știu când, sper. O să filmez și live, dacă e nevoie. Ții comentarii, dar nu prostii, vrătuși. Dacă știți pe Darius Sava Darius, m-am filmat cu el, mă știți, Marinică, Mariana, e bine zic Marinică, așa, what the fuck, să las o seară. Noapte, eu nu stau până noapte târziu afară. Cu mâncare. Așa. Că vine zombie. Te fac cărcetă. De acum mă pun în pat. Că n-am ce să mai fac. O să nu vină pe dimineața. Soarele afară, eu stau pe pervă să beau afară. Bă, uitați-mă. Bă, cafeaua caldă cu rece de rușoc. Ale bebele, ia stai puțin pe loc. Ia stai puțin pe loc, domnișoare, că vreau să spun ceva, dar nu pot să zic. 4. Să nu uitați să lăsați like-uri, comentarii și nu recent what he said mori. O să mai filmez și Hunger Games. Vezi voi. Prima oară care am avut GTA San Andreas pe un telefon. Dacă știți, bă, dar nu telefon, dar e tare telefonul. Ce mă joc eu aici? Nu mă zic chiar. Mâinile mele mi-au făcut, ne-am descărcat mapă. Vă jur. Așa. Ce tare se vede. Băiatul cu bășoara. Da, asta e. Ce sprinde bag. Levoilor om. Andrei. Stai un pic să spun ceva lui frate. Andrei! Joci Minecraft. Că filmez. Pe YouTube. Vrei să jucăm? Nu vreau. Dacă da degeaba. Eu nu să mă duc la hârpă. Ce sprint bagă nebunul de Steven. Opțiuni. Uitați. Cum merge, te fac? Cu ăsta fac curse, bă. Uitați. Uite-l, bă, nebunul, mă. Mă bagă, bă, știe asta să bage.
Invincible. Project in the Friday's books. To the show. Constitute. Episódio de morte. Nossa, vai filmar isso. Acho que é muito jogo. Dentro. Monta. Nossa, mas presente, caça. Nossa, mas construir isso. Nossa, isso não é prima, né? Do samantin, do sanfak, caça, com o kauna. Do sanfak, com o caça, kauna, da chá. Aí já eu caço, o vila, mas ela chá. Um pique. The fuck, that's a pique.